Hei, bună dragi prieteni! Astăzi vom face un challenge la piscină cu provocări. O să dăm de o roată și vom face provocări în piscină. Eu cu tatăl meu, acum tata este pe șezlong și vom începe challenge-ul. Din păcate s-a decis să dai o prima oară cu spinul, așa că vom începe challenge-ul. Doamne ajută! Nu pot să cred! Mi-a picat să fac nimic, așa că acum va urma tata. Sper să-i pice să facă 10 bazine, că merită. Și tata a picat să facă 2 bazine, abia aștept să facă bazinele acum, o să le înceapă. Și să facă bazinele foarte, foarte ușor, iar acum eu sper să nu pice ceva greu. Dau la spin. Asta este imposibil. Nu știu cât noroc am este a doua oară când nu fac nimic și tata din nou va trebui să facă. Dar poate acum nici lui nu-i pică să nu facă nimic, dar nu prea cred. Norocul este doar la mine astăzi. Acum dă și totul la spin, să-i pice ceva nașpa. Sar pe burtă. Tata a picat să sară pe burtă, nu pot să cred. Acum o să sară pe burtă, deci nu pot să cred. Tati, hai, 3, 2, 1 și... Ce rău a durut asta! Ești în regulă? Nu prea cred că e așa din regulă, dar acum trebuie să vedem ce-mi pică și mie, că poate îmi pică și mie la fel. Vedem ce-mi pică. Ce faci, măsluiești? Este! Se pare că eu astăzi am noroc, să vedem mai departe, că poate îmi pică ceva mai rău, dar o să vedem cum o să sară în apă. Acum este tăticul meu foarte, foarte scump, să vedem ce-i pică. Sper să-i pice 10 bazine. Unde e ăla? Hai să vedem ce-i pică lui tata. Ce v-am spus? Ce v-am spus? Fix ce m-am rugat eu să-i pice, Doamne! Că și-a făcut challenge-ul și acum eu urmez. Sper să-mi pice ceva destul de ok. Să sară în apă sau nu știu, ceva mai ok cum mi-a picat până acum. Să vedem ce-mi pică mie. Ok, easy. Îmi iau papuci în picioare ca să sar cu ei frumos. 1 și... Ok, mi s-a blocat papucul. Hai, tati, să vedem ce spică. Sar bomba. E destul de easy. A avut și el puțin noroc de data asta, ce să facem. Tati, hai! Mamă, ai inundat toată casa, frate. Și acum este rândul meu. Sper să-mi pice și mie ceva ușor. Cum mi-a picat până acum, asta să-mi pice ceva greu, nu vreau. Hai să vedem ce-mi pică. Nu! Tati, eu nu pot să sar de la o înălțime atât de mare pe spate, așa că voi sări de aici. Așa. Și pentru că ați văzut că n-am putut sări de acolo, am sărit de mai aproape. Voi mai face acum o provocare în plus. Pentru că tata s-a supărat pe mine că n-am sărit de acolo și să mai fac o provocare acum foarte bună. Am dat la spin și mi-a picat să fac 10 bazine, yay! Mi-a picat să fac 10 bazine. Tu mai blestemat.
s-a încheiat videoclipul meu cu tata. Sper să vă abonați și să dați un like. Vă pupăm!